Miruna, ce sărbătorim noi pe 8 martie? Ziua mamei de 2 ori. Pentru că e ziua mamei mele și vreau să aibă o zi frumoasă asupra mamelor. E ziua toate mamelor și mai mult a mamei mele. E ziua și de naștere ale mamei mele. O iubesc foarte mult când cântecele în sala de sport și când multe cântecele cât de mult o iubesc. Mai întâi primul cântece e așa. Vine primăvara și așene în toată țara, florice de pe câmpii, așa le adunăm copii, crește iarba verde, ciocăria noastră pierde, haide să ascultăm copii, alegre din câmpii. Și mai am multe cântecele de învățat, pentru că nu știu chiar multe asupra mamei mele. La revedere!